Salutare, prieteni, cu voi, aș DJ și bine m-am regăsit la un episod. De data aceasta vom face niște FIFA Mobile. Știu, n-am mai postat de o săptămână și ceva pentru că am fost și eu ocupat cu Paștele și da, uitați-mă că am revenit. Intrăm în attack mode. Haideți să vă arăt și echipa mea. Mi-am luat niște jucători ceva mai buni, asta este. Atacul am de 74, doamne. Aceasta este. În fine, haideți să jucăm. Asta să comparăm echipele. Hazard cu ăsta. Johnson. Mamă, ce bun e jucătorul ăsta, Vasquez la streng, 88. Ho-ho. În fine, dăm play. Un attacking. Haideți să vedeți echipa cu attacking, ce joc eu. Asta este, pentru că este și Quaresma și Hazard în aceeași formație și de aceasta vreau să iau pe aceasta. Mă înțelegeți? Astăzi vom filma și cred că un vlog cu Luti pe afară. Rudiaz, reduce un franc. Rudiaz. Avansează Rudiaz. Vine șutul lui Rudiaz peste poartă. Bernadez cu pasă, un spațiu pentru Quaresma, Team of the Week. Quaresma, Team of the Week, mă scuzați, Elite este. Quaresma, aproape de recuperare. 1-0. Idou, puțin pe lângă poartă, dar nu nimic. Recuperăm. Hazard, fază periculoasă, Hazard, vine șutul lui Hazard, apără portarul corner. Hazard vine concentrare bună la cap pentru Bernadez cu capul, gol! Bernadez, bine, ce lovitură de cap are Bernadez aici. Uitați-vă, Hazard centrare perfectă și aici Bernadez vine cu o lovitură de cap imparabilă, plonjăm la disperare. Aici am eu o notificare de Anfine, Edmundson vine cu o pasă pentru Quaresma, ce face, nu știu. Tyler vine cu un cap. De ce ar face asta? Ia mai să încercăm și un lob. Hazard, Hazard, un lob. Bine, Rudiaz cu un lob, bară, mamă ce lob. Rudiaz, vine lobul lui Rudiaz, gol! Rudiaz dintr-un lob imparabil, plonjăm la disperare. Bară? Oh, Idou, era să dau un gol. Păcat că am pus pe pauză. Hazard cu o braziliană, Hazard și cu un lob în același timp. Gol! Super skill! Bine, băi, Hazard. Rudiaz, vine șutul lui Rudiaz în forță, reține portarul și s-a terminat. Mamă, dar ce skill-uri a avut Hazard. 4-1 am câștigat. Omul meciului e de Hazard. Vreau să-mi adun niște bani. Să iau și eu niște jucători mai buni. Haideți să comparăm echipele, să vedem doar. Mai bun Hazard. Vă dați seama că e mai bun Vieira. Da, în fine, haideți să jucăm. Ia să vedem la Balenci ce este. Johnson, Sueta. Da, tot attacking îmi place. Asta, să știți că nu joc altă formație decât 3-5-2. Asta este formația mea preferată din FIFA Mobile.
Așa, începe. Rudiaz, avansează Rudiaz. Rudiaz cu un skill bun. La urmă este deposedatul Rudiaz. Doar la Hazard merge chestia asta. Kite, vine șutul lui Kite, apără portarul. Ce șut bun a avut aici Kite. Hazard vine cu o centrare bună la cap pentru Kite. Kite cu capul. Oh, mamă, de pe linia porții. Kite cu un skill. Kite vine cu o centrare bună. Quaresma cu capul pe lângă minge și... nu s-a dat nimic. Vine șutul lui Kite în blocaj. Rudiaz apără portarul corner. Ce reflex a avut portarul. Hazard vine cu o centrare bună. Bernades cu capul bară. Păi, mamă, ce bară. Idou vine cu o centrare perfectă pentru Hazard. Hazard cu capul, gol! Gol Eden Hazard în stilul lui Cristiano Ronaldo. Bine, oi Hazard, frumos cu pământul. Bine, Rudiaz cu un lob, puțin pe lângă poartă. Idou vine cu o centrare perfectă, șutul lui Rudiaz în blocaj. Kite vine cu un șut. Oi, mamă, ce șut. Rudiaz vine, lobul lui Rudiaz, mult pe lângă poartă. Bine, Rudiaz vine cu un lob, Rudiaz, gol! Super golazo Rudiaz din lob! Oh, mamă, ce plonjon trebuia să facă aici portarul. Rudiaz, vine șutul lui Rudiaz în blocaj, Kite. Lovitură libere. Nu știu să bat loviturile libere, nu mă jurați. Hazard, vedeți că nu știu să bat. Eden Hazard în blocaj. Rudiaz, gol! Rudiaz face 3-0. Hazard, vine șutul lui Hazard! Gol! Golazzo! Doamne, ce meciuri frumoase! Super șut al lui Eden Hazard! Bine, bă! Idou! Super golazzo al lui Eden Hazard! Păcat că nu am avut filmarea aprinsă, dar o să vedeți reluarea. Ia uitați! Șut al lui Hazard direct în poartă! Hazard face o braziliană peste adversar. Hazard vine cu șutul în blocaj. Și se termină. Vom mai face cu un meci și vom încheia episodul atunci. Am bătut cu 5-0. Foarte bine. Băi. Haideți să luăm pe cul acesta. Haide, bă, ne dai și nouă ceva bun. Bun, mă, bine. Bun, echipă, bun. Oh, și luăm și... oh my god, ăsta e pentru Hazard de 88. Știu, tău că nu-l dați, sunt foarte bune. Așa, intrăm la plans. Imediat vom începe și meciul upgrade și la... nu, player, da, unde e? What? Blue Star, da. La Hazard. Autofill. Oh, ok. De asta să vedem ce ne trebuie pentru Hazard de 100. Oh my god. În total 586 de iteme. Sulimani. Haideți să comparăm echipele. Doar
Un jucător îl avem de silver, toți de gold și doi de elite. Stați să vedem. Nu am dat play. De ce am dat play? Fuck. Rudiaz, bine, Rudiaz, ce viteză are Rudiaz, un dribbling bun. Până la urmă este blocat. Quaresma vine concentrare bună pentru Eden Hazard. Hazard vine șutul lui Hazard. Berisha, vine șutul lui Berisha. Mult pe lângă poartă. Bine, Quaresma, vine lobul lui Quaresma. Nu nimic Quaresma pentru Hazard, offside. Ben Diaz vine cu o centrare bună. De unde bună? Rudiaz în blocaj. Rudiaz pentru Kite. Vine șutul lui Kite. Golazo! Gol! Bine, băi, Kite. Hazard, vine șutul lui Hazard. Gol! Eden Hazard, super golazo! 20 de metri. Eden Hazard cu un skill. Hazard vine cu un lob. Hazard, oare nu? Din păcate nu. Eden Hazard vine cu braziliana peste adversar. Hazard vine cu un lob. Eden Hazard, vine șutul lui Hazard. Gol! Eden Hazard cu un șut imparabil. Vinclul a luat Hazard. Bershia, vine șutul lui Bershia. Rudiaz. În blocaj corner. Vine un șut din corner, bală din corner. Bershia, vine șutul lui Bershia. Gol, nu are, nu. Este ratare. Hoi, ce nebunie. Doamne. Cam atât și cu acest episod. Nu uitați să vă abonați, un like și un share și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!